Numărul persoanelor infectate cu SARS-CoV-2 s-a dublat timp de o săptămână la nivel de țară. Medicii epidemiologi susțin că a crescut și numărul pacienților internați în spitale cu COVID-19, iar jumătate dintre aceștia sunt copii. Dacă vorbim chiar de ultima săptămână, s-au înregistrat în jur de 1380 de cazuri, comparativ cu săptămâna precedentă, când au fost în jur de 740 de cazuri. Practic, cazurile s-au dublat. Se datorează faptul că este o perioadă spre perioada estivală, lumea este în proces de circul și tulpinile care sunt astăzi circulante, da, sunt niște tulpini sub monitorizare OMS și sunt considerate cu un grad de transmisie mult mai mare. La Spitalul Clinic din Bălțe, din numărul total de pacienți internați cu COVID-19, jumătate sunt copii. La Spitalul Clinic Bălți se înregistrează o creștere a bolnavilor internați cu COVID. În prezent, în secția boli infecțioase, sunt 33 de pacienți, dintre care 14 copii. Menționăm că starea pacienților este stabilă și primesc toată asistența medicală necesară. Și la Spitalul Raional din Orhei a crescut numărul pacienților internați cu SARS-CoV-2. Sunt în stare de gravitate medie, nu mai este forma aceea cum era în trecut, au niște tipuri de pneumonie atipice care trebuie tratate numai decât în staționar, cei care sunt depistați pozitiv noi și sunt în stare satisfăcătoare, noi remitem către medicul de familie cu tratament la domiciliu. Deci cei care necesită să fie internați, noi internăm ca să-i stabilizăm, să nu se acutizeze mai tare, să nu ești vorba de pacienți vârstnici și de pacienți tineri, chiar și copii. Iar la Spitalul Raional din Cahul, în prezent, sunt internați 5 pacienți cu COVID-19, dintre care 3 sunt copii. S-au internat mai mult din considerente. În primul rând sunt oameni care au vârsta sub 80 de ani, care au comorbidități și medicii de familie le este frică ca să-i trateze la domiciliu cu pneumonie, sunt internați la noi. Am avut și două femei însărcinate, dar dumnealor au refuzat. Internarea. Au stat două zile și au refuzat, s-a confirmat că nu este pneumonie radiologică și au refuzat internarea. Medicii epidemiologi le recomandă în special persoanelor cu boli cronice să se vaccineze împotriva COVID-19 pentru a evita eventuale complicații. Principalele simptome sunt febra, tusea, durerea în gât, simptome care ar trebui să alarmeze pacientul și să facă ca el să se adreseze după ajutor medical. Vaccinarea este recomandată mai mult grupurilor cu risc crescut, persoanelor vulnerabile care fie sunt 60+ sau au anumite comorbidități care ar putea să-i facă mai vulnerabili în contextul sau în contactul cu infecția COVID-19. Astăzi în țară avem vaccin Pfizer, da, de tip nou. Vaccinul protejează în special împotriva tulpinilor BA4, BA5, care de asemenea sunt considerate îngrijorătoare de către OMS. În ultimele 4 săptămâni, în Moldova au fost înregistrate în total 9276 de cazuri de infecții acute ale căilor respiratorii superioare.